Mi ai fost vecin și cum se cade, nu ne-am certat, nu ne-am urât. Mi-ai fost prieten chiar ca frate. De ce mi-ai spus că sunt pierdut? Aveam încredere în tine și nu știu alți vecini la fel. Știai de Dumnezeu prea bine. De ce mi-ai spus nimic de El? Vecine bun, vecine dragă, o vorbă doar tu mi-ai fi spus. Ce fericit aș fi în slavă și cum ți-aș mulțumi de sus. Când te chemam la băutură, spuneai că ești prea ocupat. De ce mi-ai spus atunci în față că ce făceam era păcat? Dar vai, ai stat pe aceeași stradă și mă știai că-s păcătos. Știai că n-aveam mântuire și din pedeapsă m-ai scos. Dacă veneam târziu acasă, dădeai din cap când mă vedeai. Puteam să strig, să cânt, să urlu, tu tot nu vreau ziceai. Și mă gândeam, vecin ca tine, în toată lumea nu găsesc. E bun, simpatic, nu se ceartă. Cu așa vecin să tot trăiesc. Ai vrut să fii doar cum se cade, doar respectat și bun vecin. Dar tu mergeai pe calea dreaptă, iar eu pe drumul de venin. Nimic acum nu mai pot face, primesc pedeapsa mea în iad. Dar nu uita că sunt aici, că m-ai lăsat mereu să cad. Spune de acum la toți să știe că ești salvat, ești mântuit. Să nu faci cum ai făcut mie, să ascunzi că ești un pocăit. Amin.